unii se întreabă ce-o fi asta după ce îl vor unge cu un de lemn în numele Domnului. Adică să se roage pentru el după ce îl vor unge cu un de lemn. Și să face ungerea asta cu un de lemn. Înainte, ungerea cu un de lemn se făcea în Vechiul Testament, ca un ritual. Dar eu înainte, mă scuz, eu înainte nu înțelegeam cuvântul ăsta, cum se traduce simplu, un de lemn. Pe urmă, până la urmă am înțeles, mirul ăsta, sau cum se spune, uleiul ăsta, da? Și înainte de și mă gândeam, și ce înseamnă un de lemn? Că mergeam pe ideea și nu cumva să scoate din lemn unde, fără glumă acum, știi? Era măleacă dus în eroare, știi, un de lemn. Primești maslina, iasă din copac, de tot e lemn. Da. În limba rusă e masla acesta. Dar la noi un de lemn e un arhaism. De asta și-o leacă prin curși. O traducere mai modernă, cred că cuvântul un de lemn nu ar fi scris ca ulei. Apoi că așa e cel mai simplu. Da, trebuie căutat. Dar nu-i nouă traducere. Pentru că un de lemn, știi, și deodată nu înțelegi. Scoate un din lemn, cum? Dar e ulei. Acum, am început a spune, în vechime se unge cu un de lemn și era ca un ritual, așa, o procedură, când îl alege pe cineva, îl pune în funcția de împărat. De pildă, prorocul Samuil l-a uns pe David ca împărat. Avem așa ceva. I-a turnat puțin ulei pe cap și a făcut o rugăciune, ceva acolo. Asta a fost așa o procedură pe care așa se proceda. Ungerea cu ulei la uns ca împărat. Sau la uns, poate pe preotul așa îi pune. Sau în unele cazuri, când era dedicat la o funcție oarecare, se numea ungere. Ceea ce am numit noi astăzi ordinare. Da, sau rugopălăjenie. Sau jurământ, cum se spune. De jurământ. Da, când se alege în biserică un păstor sau un diacon sau alt slujitor, asta se numește ordinare. Când se roagă asupra lui, frață, nu mai un cui de lemn, dar doar pun mâinile deasupra capul și fac rugăciune. Asta este ordinare. Asta ne scrie Scriptura de procedura asta, Noul Testament. În Noul Testament nu mai vedem ungerea asta cu ulei, să ordinezi cineva cu ungere de ulei. Dar aici când spune Iacov să unge cu un de lemn, mulți se înclinați să creadă că un de lemn acesta este ca un medicament folosit aici. Înainte nu era dezvoltată medicina ca astăzi. Și un de lemn era așa dezinfectat și poate erau diferite soiuri de un de lemn. Erau dezinfectanți, erau diferite nu știu, ca medicamente era folosit. El era mai mult ceva, puteau să facă de întrâns ca parfum, că el se păstrează, puteau să pui ceva adausuri, ceva. Când zicem ulei, asta poate să fie și un fel de parfum, poate să fie ulei prăjit, ceva, dar poate să fie și... Cum este ulei pentru mașini, tot e ulei. Da, tot ulei, da. Așa este, trebuie să... Și aici este, bine, versetul ăsta deseori se discută la tema asta, ce-o fi însemnând uleiul ăsta. Eu sunt tentat, cred că este mai mult pe plan medicinal, ungerea asta. El a fost, eu cred, ceva uleiuri fac din sămință, de vreo floare, cea mir, el mirose. Cred că el îl punea și cred că era scump și pe cine mirosea frumos, aceam așa. Acela era parfum. Că avem și un caz când l-am uns pe picioarele de sus cum e. Și iată, când spune aici că rugăciunea făcută cu credință va mântui pe cel bolnav, dar înainte de a unge cu un de lemn. Adică după ce îl vor unge cu un de lemn. Adică folosiți, eu așa înțeleg despre asta, putem folosi medicină, dar cu rugăciune. Atunci va fi binecuvântat. Să nu neglijăm medicamentul și nici rugăciune. Adică unii se bagă doar în medicină și uite că se roage. Alții din contră. Doar se roagă, dar uite de medicină că este. Am dat înțelepciune și mai ales în zilele noastre medicina e dezvoltată. Și noi nu putem ignora. Sau, bine, noi putem, de Doamne să avem credința asta atât de mare că și nu folosim. Domnul poate face minune și fără medicamente. Dar să nu ajungem în extreme, înțeles logica. Așa că noi folosim. Pentru că aici deja, mă scuze, aici vine un pic de fanatism, dacă pot să pronunț cuvântul fanatism, când cineva zice, eu doar numai mă rog și nu mai am nevoie de medic. Sunt momente chiar nu avem dreptate aici, știi? Prea tare mergem pe chestia asta. Exact. Unii stare cum? Înverșunați. Înverșunați să nu apeleze la medicină, doar la rugăciune. De Doamne, fie rugăciunea ascultată, dacă ai credință. Eu am insistat și erau băbuți și a insistat tot timp să-i
pui mai multe injecții. Fetele, ce să spunem, nu s-o indicat. Mă dau la toate să așa zic. Dar tu nu știi apă distilată, tot așa injecții. Nu, mai punea apă distilată. Deci, nu că eu luam Așa apă că, de la... ca să încheiem cu întrebarea asta, da, noi la medicină, da, nu vedem nimic rău, din contra, chiar din universități care am citit, eu înțeleg că noi avem tot dreptul de a folosi medicina, medicamentele și să nu ignorăm rugăciunea. Dacă folosim, luăm o tabletcă, luăm o aspirină, o ibuprofen, Doamne, binecuvântează, să-mi ajute. Amin. Nu neg că Dumnezeu poate și fără medicamente, ar putea, că Dumnezeu, da, dar iar noi nu putem să-L ispitim pe Dumnezeu sau să-L punem noi pe Dumnezeu la încercare de fiecare dată. Să-L provocăm, hai să Să-L zicem așa. provocăm Dumnezeu. Adică poți, nu poți fi felul ăsta. Da. Demonstrează-mi, Că știi? Iisus a despitit diavolul în pustiu, cum Da. să ai de pe casă. Da. Exact, uite, și Adică aici îți primești Dar ce tu faci tot ce e posibil și când te-am vezi că gata, de atunci, Doamne ajută-mi, dar tot Noi și posibil facem, dar tot cu rugăciune. Noi împletim, de acum aici e foarte îmi place versetul ăsta, că aici vedem o împletitură între medicament și rugăciune. Și medicamentul acela, tot Dumnezeu îi dă efectul să lucreze. tot el a lucrat la Și mai chestia ales asta. noi prin rugăciune. Prin noi, cum ar Prin veni. rugăciune, nu că noi am schimbat efectul cel care s-a luat medicament. Prin rugăciune, noi recunoaștem de Dumnezeu. Doamne, Tu ai pus efectul ăsta în planta cu tare, în orice medicament, tot ceva plantă, ceva, nu știu, poate chimicale. Și noi, prin rugăciunea noastră, noi recunoaștem că Dumnezeu e Cel care, chiar prin medicament, dar El, Dumnezeu a făcut odată, tot Iisus. A făcut timp, scris, a luat țărână, timp, scris, un cuvânt, tot un arhaism, cred. Un fel de glob, mare, un fel de usori. A luat o leagă de țărână, o scuipat acolo și a făcut-o și o uzor. În alt cazul, El doar spune, fii vindecat și gata. Dar altă dată a făcut asta și tot ca un leac a făcut și eu uns ochii. Înțelegeți? Și l-a vindecat. Vedem că medicina nu e interzisă în Biblie. Așa că noi suntem ne întoarcem înapoi la Petru, de la Iacov, am trecut la Iacov, sunt ca să facem lumină în întrebarea asta care a fost, în privința la cum ne atârnăm față de medicină, injecții și priviri, da? Iar fiecare personal, dacă cineva a hotărât să nu își pune injecții sau Pribăvcă. privivca, da. Asta o face el pe contul lui propriu, nu din... Hai să spunem așa, propria lui răspundere. Propria lui răspundere, da, nu ca o... Și o sumă, da, a da. bisericii sau a confesiunii din care face parte. Noi vorbim de confesiunea noastră, da? Noi nu ne amestecăm cei care, dacă cineva se împotrivă, asta ei așa înțeleg, noi nu putem să-i judecăm pe ei, dar ne uităm la ceea ce spune Scriptura. Cum a spus cineva că bancherul nu învață monetele false. El învață pe cele bune, să știi. El nu știe bine pe cei... nu trebuie Și nu trebuie. Da, pe cele false. Cele false, el când a să o vadă că e false. El doar o detectează, o percebă bine, o... Așa și noi, să nu ne învățăm cei care au alte păreri. Noi învățăm Scriptura, cum vedem noi, cum înțelegem noi ce, da? Și iată, în sfaturile lui mai departe, pentru popor ales de Dumnezeu, pentru preoție împărătească și un neam sfânt, pentru noi, vorbește aici Petru mai departe. Da? Mai întâi și să avem o lucrare bună pentru cei care ne vorbesc de rău, apoi spune că să fim supuși stăpânirilor și mai departe. Din 16. Purtați-vă ca niște oameni slobozi, fără să faceți din slobozenia aceasta o haină a răutății, ci ca niște robi ai lui Dumnezeu. Versetul 16 se poate tot de puțin de oprit și de comentat. Purtați-vă ca niște oameni slobozi, fără să faceți din slobozenia aceasta o haină a răutății. Eu am înțeles, dacă îmi permiți. Și că purtați-vă liberi, să fiți liberi, trebuie să fiți liberi ca om, ca persoană, dar în același timp, libertatea asta să nu ne facă rău de mântuirea credinței, duhovnicești lucruri. Uitați-vă, în Vechiul Testament, noi azi am pomenit deja, legea. În Vechiul Testament trăiau prin lege. Nu fă asta, nu fă asta, că
Și legea ne-a adus la Hristos. Acum Hristos ne-a făcut slobozi. Despre asta aici Petru. Liberă alegere. Fiți slobozi. Nu mai trăiți după lege, că nu mânca, nu lua, nu fă aceea, nu fă aceea. Acestea toate dispar odată cu venirea lui Hristos în viața noastră. Ele nu mai există în viața noastră. Noi nu facem asta nu din cauza că e indicatorul, că dacă eu merg pe drum și văd indicatorul la dreapta, nu spate, că acolo e pericol. Eu nu fac la dreapta de atâta că e indicatorul, dar de atâta că știu că acolo este un pericol, de atâta eu nu fac. Până de pildă, cineva n-ar merge încolo, fiindcă indicatorul spune. Dar noi odată, și asta ne spune legea lui Moise, că indicatorul ăsta. Dacă nu a venit Hristos, deja El ne-a dat conștiința asta. Nu, acolo e pericol, nu te duci. Sau invers, fă asta că asta e bine să faci. Frate, aici să comentez. La Germania, că așa erau multe indicatoare de astea, că acolo nu se poate, dar de sub scrie până la strada aceea, până la aceea, până la atâția metri. Dar tu nu încărneai că încolo arată că nu se poate, îmi place același catai pe stat locul, de acolo la urmă când veneai, ia uite, dar pe aici e până 200 de metri, eu ca crasă nu Abia că despre asta libertate și spune ce Petru. Voi sunteți liberi, nu că vă indică znacul, legea asta vă indică, dar sunteți liberi, voi să hotărâți, e inima voastră, voi știți ce e rău și ce e bine acum. Nu că legea vă indică asta. Voi sunteți liberi în Hristos. Cum ai zis tu, nu era arbitru de alege, dar noi alegem, dar cu Duhul lui Dumnezeu. Duhul nostru ne va călăuzi așa fel ca noi să nu dăm greș, să mergem într-adevăr pe calea bună. Și de atât spune, purtați-vă ca niște oameni slobozi. Dar altul ar zice, dacă libertate, libertate, fac ce vreau. Dacă chiar că stăm aici să nu se poate, eu mă duc, sunt liber. Înțelegeți care e diferența dintre cel care e liber în Hristos și care e liber să facă orice. Da? Purtați-vă ca niște oameni slobozi, fără să faceți din slobozenia aceasta o haină a răutății. Să nu folosim slobozenia ca să ne trăim cum vrem noi, în destrăbălare, da? Sau să o luăm ca un fel de armură, da? Că asupra cuvântului ăsta, cum ar veni noi ne amăgim singuri pe noi. Ei de exemplu, în Biblie e scris că trebuie să fim liberi. Adică, știi, să folosim asta ca o paradigmă, ca un tavan, știi? Adică nu, aici sunt niște nuanțe care trebuie să le percepi. Îți dă Dumnezeu libertate, dar o libertate așa asumată. Și interesant că Dumnezeu ne dă libertatea asta, dar mai departe, uitați-vă, să nu faceți din libertate o haină a răutății, dar mai departe, ci ca niște robe al lui Dumnezeu. Deci, robe al lui Dumnezeu, al lui Dumnezeu să fie. A fi rob al lui Dumnezeu, însuși Petru, să începe Petru Apostol,